Astăzi mă aflu la Celtic Campers, la Alin Opran, împreună cu Cristi Ivan de la Belluna din Germania. Salutare, domnilor! Salut, Marian! Salut, Cristi! Bine ai venit pe la noi! Mulțumesc! Profit de ocazie că Cristi a venit în România și, din câte știu, este partener cu Alin Opran de mai mulți ani. Spune-mi, de câți ani vă cunoașteți? Da, ne știm de câțiva ani buni. Cred că undeva din perioada pandemiei, când înainte de a avea firma, cumpăram diverse produse de la Belluna. Așa am făcut cunoștință și cu aceste produse pe care Cristi le dezvoltă. Și spun dezvoltă fiindcă de fiecare dată vine cu surprize plăcute, adică echipamentul care acum un an de zile îl consideram cel mai bun, aflu că anul ăsta avem o versiune și mai bună. Deci ne cunoaștem de ani de zile, suntem în momentul de față parteneri, sunt reprezentantul Belluna pentru România și service autorizat pentru produsele de la ei. Ce pot să spun? Este un parteneriat pe care îl consider foarte valoros pentru noi și care sper să fie de o durată cât mai lungă. Cristi, spune-mi, noi ne-am cunoscut în ianuarie la CMT Stuttgart. Eu știam de produsele Belluna, dar recunosc că nu te cunoșteam personal. Și chiar mi-a făcut o mare plăcere să te cunosc personal la CMT Stuttgart. Ce face firma Belluna? Da, mulțumesc de prezentare și a fost o plăcere și pentru mine că te-am putut cunoaște. Pe scurt, produsele noastre sunt, aș spune, le-aș împărți în 3-4 categorii: ferestre, de rulote, toalete și frigidere. Astea sunt pilonii, ca să zic așa, firmei noastre. Experiența asta vine, poate e important să spun și lucrul ăsta, și din faptul că mai mult de 10 ani am trăit permanent în rulotă și m-am confruntat cu diverse probleme cu rulota mea sau am fost inspirat de ideile, dar și de problemele altor călători pe care i-am întâlnit pe drum și toate acest bagaj de informație și experiență l-am folosit în anul 2020, când n-a mai fost posibil să călătoresc. În anul 2020 am întemeiat firma Belluna, care acum aș spune că s-a dezvoltat pozitiv și datorită pandemiei, dar să spun așa și datorită produselor în care am avut încredere și datorită partenerilor care au avut încredere în rândul lor în mine și au cumpărat produsele. Primele produse pe care le-am cumpărat de la Cristi au fost în anul 2020, deci în anul pandemiei. Când, cum spunea Cristi, nu mai puteam umbla, stăteam în casă și m-am apucat de prima conversie, efectiv. A urmat după aceea o evoluție firească, fiind produse care au fost competitive ca preț și calitate foarte bună, cel puțin din punctul meu de vedere, dar și a clienților cărora le-am furnizat aceste materiale. Am început să achiziționez din ce în ce mai mult și, cum a spus Cristi, am achiziționat și frigidere, am achiziționat și ferestre, am achiziționat și trape de la el și chiar avem un proiect acum cu produse de la Cristi, de la Belluna. Și de circa 2 ani de zile avem un parteneriat în care și o magazie locală în România cu produse de la Belluna pe stoc. Iar de curând colaborarea noastră s-a extins, devenind partener, ca să spunem, oficial pentru România. Deci suntem chiar pe site-ul Belluna, dacă este cineva care caută partener și un service pentru produsele Belluna în România, ne va găsi pe noi. Ce face ca produsele Belluna să fie peste alte produse? Să spun așa, sunt constrâns să fiu mai bun pentru că nu am altă opțiune. Punctul meu, adică piața de desfacere cea mai importantă este în Germania, o țară, aș zice, extrem de dezvoltată din punctul ăsta de vedere. Cred că nu este nicio altă țară în Europa care are așa de mult, atât de dezvoltat cultura de camping sau cultura de conversie a unei dube, să zic așa. Și singura mea șansă într-o piață atât de competitivă este să am produse mai bune sau mai ieftine sau cel mai bine amândouă în același timp. Da, pentru că într-adevăr este o
piață destul de mare. Este un pic complicat să ții piept unor producători mari. Cum reușești să faci treaba asta? Vezi tu, ai dreptate, este o piață extrem de competitivă și sunt firme consacrate cu care mă lupt, ca să zic așa, nu zic lupt, nu este o luptă, să zic că sunt E o luptă constructivă. Constructivă, într-adevăr. Singura, adică cum ți-am spus, trebuie să fiu mai bun și mai competitiv, dar am și niște puncte forte și anume merg la târguri, oamenii vorbesc despre mine, eu nu fac reclamă, nu am cataloage, nu am showroom-uri sau agenți de vânzări care umblă în țară. Agenții mei de vânzări sunt clienții care mă recomandă mai departe. Asta este cheia succesului și cred că asta este cea mai bună dovadă că funcționează conceptul ăsta. În plus, eu ca român în Germania, îți dai seama, trebuie să mă și afirm, trebuie să răzbați pe lângă ceilalți mari producători. Care sunt locali, care sunt consacrați, care au buget de reclamă, îți dai seama. Dar cu toate astea îmi reușește faptul că fiind mai mic este un avantaj, pentru că sunt mai agil, răspund mai repede la nevoile consumatorilor, clienților, sunt mai inovativ, nu am un aparat imens pe care trebuie să-l pun în mișcare, ci eu am ideea, o pun în practică și de multe ori am succes, câteodată nu. Mi-aduc aminte la CMT Stuttgart o fază care mi-a rămas un pic așa în minte, apropo de competiție, să spun așa. Eram cu tine la stand, acolo vorbeam și la un moment dat a venit un domn, ai discutat cu el în limba germană, n-am înțeles absolut nimic, dar m-a întrebat dacă știu cine este persoana respectivă. Și evident că nu știam despre cine este vorba și mi-ai spus, este domnul de la Maxfan. Zice, uite, a venit să discutăm. Competiția, e vorba de o competiție constructivă, nu despre o competiție din aia urâtă și chiar am rămas impresionat de aspectul ăsta. Da, cu Maxfan am o relație specială pentru că îi cunosc de mult timp și ei știu că sunt concurența lor directă. Eu știu că ei sunt concurența mea directă, dar vorbim împreună și asta e o chestie frumoasă care aș vrea să o am și cu alți parteneri. Vorbim și despre proiectele noastre viitoare, cumva ne divulgăm secretele, ce vrea el să facă, ce vreau eu să facem și cu toate astea funcționează foarte bine, coexistăm. Este un tort mare pe care ne-l putem împărți fără să, cum ai zis tu, să ne dăm în cap. Să ne dăm în cap, bravo. Da. Alin, lucrezi la un nou proiect? Da. Spune-mi mai multe despre proiectul tău. Este momentul în care pot să încep să mai devoalez din ce lucrăm de aproape un an de zile. Am tot studiat piața, nu numai cea din România, și piața externă europeană în mod special, despre acest fenomen al caravaningului. M-am uitat și pe statisticile oficiale de vânzări, înmatriculări generate de Asociația Română de Caravaning și cred eu că am găsit o nișă pentru un produs nou pe piață, dacă e posibil să mai fie așa ceva. Cel puțin pentru România este clar o premieră și anume un camper compact. Nu că renunț la anul și la proiectul de serie pe care l-am făcut acum 2 ani de zile, dar cred că a venit momentul să lansez pe piață un nou produs, îl avem în lucru. Cum am spus, este un camper compact bazat pe o structură mașină tip șasiu, peste care noi am construit camperul, dar nu în modalitatea clasică pe care o fac tot constructorii, ci mai mult ne-am uitat în partea aceasta de off-road, adică am făcut un box, un container, foarte bine izolat, foarte bine făcut, pe care l-am pus pe un șasiu de mașină 4x2, pot să chiar să spun un Peugeot Boxer, mașină pe care o vom lansa în premieră la Caravan Salon în 2026, de pe 2 aprilie, și în care este foarte important și lucru pentru care Cristi se află la mine astăzi, acest nou produs va fi echipat cu produse de la Belluna. Asta înseamnă trape, geamuri, frigider,
De ce nu și alte produse pe care Cristi ne le poate pune la dispoziție să facem această echipare? Ca să fac o rectificare, îl vei prezenta la Caravan Motorhome and Adventure, nu la Caravan Salon. Caravan Salonul este Corect. în altă parte. E în altă parte, E da. ok. Caravan Motorhome and Adventure, da. Un eveniment care se va ține la începutul lunii aprilie de la pe 2 august la Romaero. 2 nu august, 2 Aprilie. 2 aprilie, Da, nu 2 august. Și este foarte important, deși pare puțin ciudat, am ales să ne prezentăm mașina în outdoor, nu în indoor, și va fi chiar primul stand. Deci când va veni lumea și se va da jos din parcare, primul lucru care va vedea la acest eveniment va fi mașina noastră, care va avea o expunere aproape pe toate părțile. Păi dacă tot îl prezinți în outdoor, eu te invit și la treaba asta, care o vedem aici la festivalul RV Fest din 2026, 29 mai, 1 iunie, dacă vrei să vii, este un festival outdoor. Sigur, mai ai timp, nu ar fi prima ediție la care aș participa. Sigur, și mai ai timp de gândire. Mai am timp și de gândire, dar nu am ce să mă gândesc. Da, Marian, știi foarte bine că sunt un pasionat, în primul rând, al ieșirilor în natură, dar este un eveniment la care vom participa și la care ne vom prezenta produsele și vom promova produsele Belluna. Deci acum în premieră aflăm de un nou expozant la RV Fest, este vorba de Celtic Campers. Evident că tot acolo vom vedea și produsele lui Cristi de la Belluna. Le vor vedea montate pe mașina pe care o vom prezenta acolo. Vă mulțumesc pentru faptul că am avut ocazia să vă întâlnesc face-to-face aici la București. Mulțumesc, Cristi, că m-ai anunțat că vii la București. Mulțumesc, Alin, pentru faptul că continui niște lucruri faine aici în București și să ne vedem cu bine.